și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pe tutindenea ești și pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Duhului Sfânt, îmi dorește un cer cu izvoare de apă, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule. Sufletul meu însetează după Dumnezeu, după Dumnezeul cel viu, când mă voi duce și mă voi arăta înaintea lui Dumnezeu. Cu lacrimi mă hrănesc zi și noapte când mi se zice fără încetare unde este Dumnezeul tău. Mi-aduc aminte și învars tot focul inimii în mine, când mă gândesc cum mergeam înconjurat de mulțime și cum înaintam în fruntea ei spre casa lui Dumnezeu, în mijlocul strigătelor de bucurie și mulțumire al unei mulțimi în sărbătoare. Pentru ce te mâhnești suflete și gemi înăuntrul meu? Nădăjduiește în Dumnezeu, căci iarăși îmi voi lăuda. El este mântuirea mea și Dumnezeul meu. Îmi este mâhnit sufletul în mine, Dumnezeule, de aceea la tine mă gândesc din țara Iordanului, din Hermon și din muntele Mițiar. Un val cheamă un alt val la voietul căderii apelor tale, toate talazurile și valurile tale trec peste mine. Ziua Domnului îmi dădea îndurarea Lui, iar noaptea cântam laudele Lui și înălțam rugăciune Dumnezeului vieții mele. De aceea zic lui Dumnezeu, stânca mea, pentru ce mă uiți? Pentru ce trebuie să umbl plin de întristare sub apăsarea vrăjmașului? Parcă mi se sfârmă oasele ca sabia când mă bătjocoresc vrăjmașii mei și îmi zic neîncetat, unde este Dumnezeul tău? Pentru ce te mânești, suflete, și gemi lăuntrul meu? Nădăjduiește-n Dumnezeu, căci iarăși îl voi lăuda. El este mântuirea mea și Dumnezeul meu. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zile, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, venim în ceasul acesta de început de adunare înaintea Ta și Te rugăm să binecuvintezi micuța noastră adunare în prezența Ta. Amin. Amin. Te rugăm în numele Domnului Iisus să reverși Duhul Tău cel Sfânt peste fiecare suflet care a venit în această după-amiază, în acest loc. Doamne Iisus. Doamne, ajută-ne să ne întâlnim cu Tine, ajută-ne ca sufletele noastre să primească mângâierea Ta, Doamne, în ceasul pe care îl vom petrece împreună. Te rugăm, Domnul și Dumnezeul nostru, prin sângele care a curs pe crucea Golgotei, să cercetezi fiecare suflet de aici, Doamne. Amin. Ajută-ne pe fiecare dintre noi să putem primi din partea Ta iertarea pentru păcatele noastre, pentru neputințele noastre, pentru tot ce am făcut și n-a fost după voia Ta, Doamne. Venim în primul rând în locul acesta ca să ne cerem iertare pentru tot ce am făcut, Doamne, să cerem îndurarea Ta, Doamne, și apoi, Doamne, să-Ți aducem mulțumire pentru tot ce ai făcut în viața noastră. Doamne. Îți mulțumim, Doamne, că pentru o clipă mai devreme ne-ai chemat în lucrarea Ta, Doamne. Doamne. Pentru o clipă mai repede ne-ai chemat, Doamne, să ne întoarcem la Tine, să ieșim din tumultul acestei lumi, Doamne, și să venim în lucrarea Ta. Îți mulțumim, Doamne, că această chemare a ajuns până la noi, Doamne, și am putut să primim și noi cuvântul Tău, Doamne. Îți mulțumim. Chiar dacă de atâtea ori ne-am dovedit și ne dovedim nevrednici de acest minunat cuvânt al Tău, Doamne, dorim ca viața noastră să fie călăuzită de cuvântul Tău, Doamne. Amin. Dorim ca lumina vieții noastre și farul pentru viața noastră călăuzitor să fie cuvântul Tău. De aceea Te rugăm ca și în această după-amiază cuvântul Tău să fie din belșug în mijlocul nostru. Amin. Dă cuvânt celor care vor vesti Evanghelia Ta, Doamne, cuvânt din partea Ta cu putere multă, Doamne, să meargă până la inimile noastre. Ajută-ne să învățăm și astăzi cum să mergem pe calea Ta,
să înaintăm în cunoașterea Ta și în această după-amiază. Amin. De aceea, încă o dată te rugăm, Domnul și Dumnezeul nostru, să iei Tu cel din tâi loc în adunarea noastră, Doamne, Amin. Să fii Tu cel care să conduci cântarea, poezia, cuvântul, programul întregii adunări să se facă, să fie după insuflarea, inspirația Duhului Tău cel Sfânt. Amin. Doamne, la acest început de adunare ne aducem aminte de cei care n-au putut veni în locul acesta, un loc de bucurie. Te rugăm să-i cercetezi pe toți acolo unde sunt, Amin. Doamne, să treacă Duhul Tău cel Sfânt pe la fiecare, Doamne, să-și aducă aminte de lucrarea Ta, de mântuirea pe care Tu ai pregătit-o întregii omeniri, Doamne, pentru cei care stau departe în lumea aceasta, Doamne, și încă nu și-au pus pe inimă lucrarea și chemarea Ta, Te rugăm în mod deosebit să-i cercetezi în ceasul acesta și pe ei. Amin. Poate sunt copiii noștri, poate sunt părinții noștri, poate sunt neamuri de ale noastre, cunoscuți, colegi. Pentru toți, Doamne, pentru toți cei care nu Te cunosc pe Tine, Te rugăm în ceasul acesta, îi aducem înaintea Ta, Doamne, pe fiecare, pentru că am aflat că dacă nu chem Tu, nimeni nu poate să vină la Tine. De aceea Te rugăm să reînnoiești chemarea pentru toți, Doamne, să-i mai chem la Tine, să-i mai chem la mântuire, Doamne. Te rugăm pentru cei care au răspuns chemării Tale, pentru cei care s-au înrolat în lucrarea Ta, Doamne, dă-le putere să privească numai spre Tine. Așa. Să nu privească în urmă, să nu privească în dreapta sau în stânga, să nu privească la oameni, Doamne, să privească numai la Tine. Să Te urmeze pe Tine, să calce pe urmele Tale, pentru că împărăția cerurilor se dobândește nu de cei care ascultă, ci de cei care împlinesc. Te rugăm, Doamne, să ne ajuți pe toți să fim împlinitori ai cuvântului Tău, să fim lumini în lumea aceasta, să aducem lumina acolo unde Tu ne pui să mergem în lumea aceasta. Pentru toate, Doamne, îți mulțumim. Încă o dată Te rugăm să vii în mijlocul nostru, Amin. Să ne vorbești fiecăruia, Doamne, așa cum înțelegem fiecare, Doamne, pentru că doar cei care înțeleg pot să Te urmeze pe Tine. Ajută-ne să înțelegem cuvântul Tău. Amin. Îți mulțumim pentru toate, binecuvântăm numele Tău cel Sfânt, Te slăvim, Domnul și Dumnezeul nostru, Tată, Fiule și Duhule Sfânt, în veci de veci. Amin. Amin. Mulțumim, Iisuse!